Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia la nivel de potențial pentru întreaga săptămână. Și vă rog frumos să luați de aici informațiile care rezonează cu voi, ceea ce înțelegeți și ceea ce considerați că vă este vouă util în mod direct. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături. Vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Aprecierile voastre chiar îmi sunt de ajutor. Am reușit cu greu, mărturisesc, săptămâna trecută să termin de postat toate zodiile și spun cu greu pentru că am întârziat din cauza problemelor tehnice ale platformei YouTube. Nu știu din ce cauză, nu au funcționat subtitrările și pentru că audiența mea nu este doar în limba română, limba mea nativă, nu am putut să postez clipurile. În consecință, vă mulțumesc pentru că ați fost răbdători. Să vedem așadar despre ce este vorba în săptămâna ce urmează. Venus, zeița frumuseții și a iubirii, și începe tranzitul prin balanță fix la început de săptămână, când și planeta metamorfozei, Pluton, își reia mersul direct în Vărsător. Este un lucru foarte bun pentru că energia sa a fost destul de densă. 5 luni l-am avut în retrogradare și în sfârșit cumva lucrurile încep să se liniștească. Acolo unde anterior aveam provocări sau ne părea că situația este fără cale de ieșire, acum vom avea prilejul, posibilitatea să găsim o soluție. Este o perioadă foarte bună în care, în dinamica familiei tale, să nu intri în provocări, să oferi ajutorul, sprijinul, dar fără să te sacrifici. De asemenea, este și o perioadă care poate aduce transformări pozitive, poate aduce și mici câștiguri financiare în plus, poate aduce corecții în ceea ce privește anumite situații, însă poate aduce și tendința de a risipi mai ușor. Vom avea soarele într-un aspect mai tensionat cu Jupiter și Jupiter chiar amplifică tot ceea ce atinge. Chiar începând de vineri, așa, s-a prăbușit ceva prin piața cripto, s-au întâmplat niște lucruri care nu sunt neapărat cinstite, corecte și loiale, că afectează și bursa. Vă reamintesc, așa, încetișor, fără panică, fără nimic dus la extrem, că intrăm, suntem, nici nu știu cum să le așez mai corect în pagină, într-o perioadă de criză, pentru că lucrurile au fost în exces. Absolut tot a fost în exces. Și atunci când lucrurile sunt în exces, nu este bine. Balanța se înclină într-o parte și undeva există o lipsă de echilibru. Vom vedea cum se vor desfășura aceste lucruri. Pluton, în mers direct acum în Vărsător, nivelează, egalează. Asta înseamnă că poate fi vorba despre un potențial de reconciliere, fie la nivel financiar, fie la nivel personal, fie în relații. Venus este în balanță, la ea acasă, totul este boem, rafinat. Să vedem. Avem o vază spartă, casa a 5-a și Taurul. Uite, situații care au fost complicate, situații din care nu știai cum să ieși, se pot acum rezolva. O schimbare de situație, dar care poate aduce un exces. Să fiți atenți. Vă dau un exemplu. Nu mi permite să-mi cumpăr un articol vestimentar, să ajungem în extrema în care îl cumpărăm în rate, cu cardul de credit. Deci, cam așa poate fi săptămâna ce urmează. Cu reconciliere, mai ales în ceea ce privește partea financiară și în situațiile în care nu ai avut încredere în tine însuți sau însăți, unde nu ai simțit că situația este stabilă. Ceva ce te-a dezechilibrat se poate corecta acum. Și în relația cu ai tăi copii. Poate fi o săptămână în care ești solicitat sau mai solicitat de relația cu ai tăi copii sau cu ai tăi părinți. Pasărea Phoenix, o remediere de situație, avem arhetipul Scorpionului, guvernatorul Scorpionului, Pluton, își reia mersul direct în Vărsător și casa a 9-a, casa lui Jupiter, dar și semnul Săgetătorului. Transformare, reînnoire, o reînnoire de contract, o vindecare la nivel de sănătate
a copiilor voștri, o situație în care simți că în sfârșit ai controlul asupra lucrurilor care se petrec, o nouă epocă care începe, epoca aerului și a focului, am ieșit din epoca pământului, din epoca apei. Sau în acest sens vă recomand filmele Avatar 1 și 2, foarte interesante, foarte explicite filmele respective. Este vorba despre o perioadă care încheie niște situații complicate pentru ca voi să puteți beneficia de regenerare și de un nou început. Sau ceva ce are legătură cu o învățătură. În sfârșit am învățat ceva, am înțeles ceva sau înțelegem ceva din asta. Din nou, casa a noua a Săgetătorului l-am invocat. Este și o săptămână cu energie foarte multă. Pe zona profesională ai energie, ai stamina, forță vitală să duci la bun sfârșit proiecte mai vechi, să închei niște situații complicate sau să îți faci treaba. Cu grație, cu foarte multă grație, cu o capacitate desăvârșită de a negocia prin diplomație, atât că dacă ți este solicitat ajutorul, nu te sacrifica, nu te duce în extremă, nu face treaba altcuiva. Judecata, reconcilieri, îndrăgostiții și alegeri foarte importante. 3 de bâte, Asul de cupe, foarte bună energia. Știam că este o săptămână ușor neobișnuită pentru această lună și am spus că această lună este una destul de dificilă și de tensionată, în sensul în care încheie foarte multe lucruri, fiind într-o perioadă de tranziție. Indicat ar fi să ne adaptăm, pentru că de opus nu ne mai putem opune acelor lucruri care sunt iremediabile, ireversibile. La nivel general și conform tranzitelor, această săptămână îți aduce oportunitatea de a lua niște decizii cu care sigur că vei trăi de acum înainte, dar decizii în urma cărora ce se poate întâmpla te încântă, este satisfacție profesională aici, este satisfacție personală, este și foarte multă iubire. Uite, reconciliere pe zona de relații, vindecare pe zona corpului fizic și energie la locul de muncă. Atât de simplu. La nivel de relații, este o perioadă în care, uite, există posibilitatea de reconcilieri. O săptămână mai liniștită, în care atunci când intri într-un conflict, să spunem, sau în care ai ceva de împărțit cu cineva, te vezi și pe tine, poate îți pare rău, poate conștientizezi și ce faci tu, sau poate fi vorba despre oamenii cu care interacționați voi și cu care aveți o relație acum, de orice natură. Pot ei înșiși să ajungă la concluzia că și ei greșesc. Este un fel de fraternitate, de săptămână învăluită într-o ușoară empatie, compasiune, să-mi iubesc și aproapele. Această energie, desigur că va aduce de la sine mai multă armonie. Este ușoară energia pe zona relațiilor în săptămâna ce urmează. Nu ușoară în sensul că nu se întâmplă nimic, ci ușor de reparat. Apoi, există posibilitatea de împăcare, acolo unde să spunem că au existat discuții care au dus către o separare irevocabilă. Acea separare irevocabilă s-ar putea în săptămâna ce urmează să fie totuși nivelată de energia planetei Pluton în Vărsător și să răsară de undeva un sentiment de a discuta, de a mai discuta odată, de a vedea totuși dacă mai există ceva ce putem face împreună. Există un fel de regret, un fel de acțiune de a privi înapoi, dar într-un sens bun. Pe zona planului profesional, financiar, este o săptămână în care se întâmplă niște lucruri bune. Și aici voi face referire la toate proiectele pe care anterior le aveați în lucru, toate acele obiective pe care vi le-ați trasat, dar de care nu v-ați putut ocupa sau nu ați avut timp să vă ocupați, sau acolo unde au existat blocaje. Uite că acum puteți începe să le reluați și încet, încet să le și finalizați.
Este o veste bună pe care unii dintre voi o puteți primi. Este un fel de culoar, de undă verde, că puteți avansa, că puteți începe să faceți anumite lucruri sau tot ceea ce aveați în lucru acum poate fi bifat. Pur și simplu o energie bună. Iar la nivel de sănătate, este o săptămână în care unii dintre voi vă veți simți mai bine, pentru că este această energie a focului care vă ajută, vă susține, vă ridică din pat, vă motivează, vă determină să faceți ceea ce anterior nu puteați face. Poate fi o discuție care anterior a fost aprinsă și cu nervi, care acum sfârșește cu o strângere în brațe. Justiția. O săptămână justă, Venus în balanță. O săptămână care te ajută și să iei niște hotărâri și să-ți calmezi mintea și să vezi tu mai limpede o situație, să nu-ți mai pară atât de dramatică, poate și de toxică. Regele de bâte. O săptămână pentru acțiune. Nu este o săptămână ușoară ca și activitate, însă este o săptămână ușoară ca și energie, pentru că poți rezolva tot ceea ce îți propui. Pajul de bâte, foarte multă curiozitate să văd unde duc aceste lucruri sau foarte multe lucruri mici începute pe care le poți finaliza acum, iar rezultatul va fi unul mare pe măsură și îți va aduce încântare. Pe de altă parte, este o perioadă mai dinamică, mai jovială, poate unii dintre voi mergeți la spectacole, poate pentru unii dintre voi se întâmplă ceva pe zona legală, pe zona juridică. Poate pentru alții dintre voi este o perioadă foarte bună în care învățați ceva, începeți niște studii aprofundate, poate fi o publicație sau o publicare, puteți citi un articol în ziar care vă dă încredere sau puteți voi să fiți cei care publicați o știre. Având în vedere că acum mai toată lumea are conturi pe mediile de socializare, ceva din ceea ce faceți voi poate deveni viral, pentru că este de actualitate acest termen. De asemenea, poate fi o săptămână foarte bună în care sunteți implicați în treburi, activități cu ai voștri copii, mai ales dacă aceștia sunt tineri, foarte tineri sau mici. O săptămână în care faceți într-una lucruri, dar care țin de domeniul academic, educativ. De asemenea, poate fi și o săptămână în care să resimțiți oboseala, dar veți fi foarte mulțumiți. Uite, pentru unii dintre voi sunt încasări de bani, sunt câștiguri de bani. Poate nu atât de mult cât v-ați dori, cât v-ați aștepta, dar vedeți bani în cont. Sunt câștiguri poate mai mici, dar sigure și sunt deblocări de plată. Se deblochează ceva. Sau poate pentru alții dintre voi poate însemna ceva planuri, eșalonări de plată, ceva ce implică rate, credite, zona de creanțe, zona de taxe, de impozite. Niște lucruri se întâmplă în favoarea voastră, spre binele vostru în săptămâna ce urmează. De asemenea, este vorba despre o săptămână în care în familia ta se poate recupera ceva. Fiecare dintre voi veți ști ce ați putea recupera. Ori vă împăcați, ori vorbiți, ori vă ajutați reciproc. Uite, sensul vieții. Este o săptămână cu sens sau o săptămână în care apare această frecvență a egalității, a fraternității, se clarifică niște lucruri, se face dreptate acolo unde anterior ați avut niște griji, niște apăsări, reușiți niște lucruri pe care înainte nu le puteați face, nu le vedeați voi cumva complete sau completate. Și aici este o săptămână prin care pur și simplu nu vă veți mai simți sub presiune. Se eliberează o presiune. Ori trebuie să aveți grijă la mașină sau la aparaturile care folosesc presiune, orice ar însemna asta pentru voi, ori vă eliberați de o presiune, respirați, ușurați într-un anume sens.
Pentru fiecare dintre voi va fi în funcție de contextul pe care îl aveți voi acum. Se luminează calea, se eliberează calea. Poate chiar traficul să fie mai liber, până și așa potențial există. Hai să vedem pe zona de sănătate, la ce să fim atenți. Mușchi, zona de sistem muscular. Poate fi vorba și despre disciplină, poate fi vorba și despre sistemul osos. Saturn este în continuare în retrogradare. Pelvisul, aici poate fi vorba și despre emoții care se deblochează. De bucurie vă simțiți eliberați sau poate fi nevoia de a elibera emoții depozitate în corpul vostru, rămase în corpul vostru prin dans, prin mișcări, prin mișcarea limfei. Și glezna, Pluton învărsător. Gleznele le regăsim sub arhetipul vărsătorului, sub arhetipul peștilor, la cum sunt acum tranzitele. Este o perioadă în care te poți mișca, este totul mai flexibil. În consecință, săptămâna este mai ușoară, așa cum am menționat pentru toată lumea. Vedeți cum arată și poza aici. Mă adaptez mai ușor, rezolv mai ușor, mă mișc mai ușor, orice ar însemna asta pentru voi. Hai să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, și talismanele confirmă. Vedeți, o săptămână în care porniți să faceți ceva anume și nu vă opriți până ce nu terminați. Adică nu aveți impedimente, lucrurile merg mai lin, mai cursiv. Vești bune pe zona de sănătate. Ce afecțiuni aveți în cazul în care aveți, nu vă supără foarte tare. Primiți niște vești bune în acest sens. O săptămână cu mai multă bucurie ca cea anterioară, o săptămână mai clară și la locul de muncă, și în casă, și din punct de vedere financiar, parcă este mai multă ordine. Veți resimți cu siguranță acest lucru. Uite, vă veți simți mai mult în siguranță, mai relaxați, mai liniștiți. Marte este în Scorpion și ajută la procesul de creație și la procesul de creație pe zona energiei sexuale, să aveți grijă în cazul în care nu vă doriți să vă extindeți familia, dar și la procesul acesta de creație când vine vorba despre responsabilitățile pe care le aveți. Încep ceva și nu mă opresc până nu termin. Foarte multă pasiune, este o săptămână și profundă în care oamenii se întâlnesc în idei, în care vă întâlniți sau vă ies în cale fix acei oameni care sunt potriviți pentru ceea ce aveți voi nevoie să faceți. Atenție să nu întârziați, sau uite, o săptămână foarte bună pentru a urgenta niște lucruri, pentru a rezolva niște lucruri foarte urgente, care au rămas urgente. O săptămână de relaxare, sigur că vom avea de lucru, dar nu sub această presiune, dar nu sub presiunea de săptămâna trecută. Poate fi și o persoană care vă solicită ajutorul, un prieten foarte bun sau niște sfaturi bine primite, bune, niște sfaturi de la cineva care vă ajută, vă vrea binele. Aveți sprijin, vă ajută niște oameni care poate nu fac lucrurile așa cum aveți voi viziunea, dar asta nu înseamnă că nu le fac bine. Este și o săptămână prin care să înțelegem că suntem diferiți, unici, pentru că își reia Pluton mersul direct, fiecare este unic în felul său și putem conviețui toți împreună. Pentru următorii 19 ani deja, nu mai sunt 20, Pluton ne va împinge să ne acceptăm reciproc, mai ales va fi de foarte mare importanță acest lucru pentru că va interveni inteligența artificială și, spre exemplu, veți vedea pe internet clipuri și nu veți ști dacă sunt făcute de oameni sau de roboți. Nu este o săptămână, să știți, pentru voință de fier, pentru impus punctul de vedere. Nu există câștig în așa situații. Mesaje, discuții, foarte multe discuții, avem și îndrăgostiți aici,
foarte multă activitate, inițieri. Merg să fac, discut, dau un telefon, scriu acel e-mail, nu amânăm. Iar aici inițialele sunt S, E, D, C, M, Y, K, O, V, P și R. Dacă vă recunoașteți numele sau inițialele acestea spun ceva pentru voi, atunci este excelent. O săptămână pentru plantat semințe și avem această energie a berbecului. Da. Ce începe în această perioadă, cu siguranță va fi util și folositor când se declanșează tranzitele din luna martie. Se rezolvă niște situații complicate, acolo unde au existat multe informații încălcite sau neclare. Se descurcă, se clarifică ceva, sunt concluzii clare. Puteți relua un proces, puteți relua o acțiune pe care anterior nu ați dus-o la bun sfârșit sau ați avut dubii. Nu v-a fost clar ce să faceți. O săptămână pentru plată, se culeg niște roade, vă intră niște bani sau trebuie să faceți niște plăți, dar este bine ce faceți. Un registru, înregistrați ceva unii dintre voi sau ar trebui să vă notați pentru a nu uita. Voi știți în ce măsură sunt atâtea situații. O săptămână pentru a găsi răspunsurile, a găsi soluțiile la niște provocări sau acolo unde aveați nevoie anterior de date, de răspunsuri, le găsiți. Cineva este gata, ceva începe. Va exista tendința să se exagereze. Atenție la aceste lucruri, pentru că, uite, putem exagera cu mâncarea sau să nu avem voie să mâncăm anumite alimente și să spunem, lasă, de data asta merge. Atenție, doar, lumea va avea un fel de putere de semizeu. Adică nu este o săptămână normală, revin cu mai multe informații. De ce am spus asta într-o emisiune următoare? Este o săptămână atipică, să știți. Nu pierdeți timpul, faceți ce trebuie. Ceva este prea mult. Acolo unde este exagerat, unde ceva este prea mult, trebuie lucrat în acest sens. Ori cineva te roagă să îi oferi ajutor, ori trebuie să crezi suficient de mult. Există provocări la nivel de credință. Niște vești care ne implică pe toți la nivel internațional. Iar se întâmplă vreo chestie, lucruri care se întâmplă global, internațional. Ceva se întâmplă, ceva se resetează, ceva la nivel bancar. Am primit și eu mesaje că se consolidează cumva mai multe platforme, digitalizarea, tot ceea ce v-am spus. Pluton în Vărsător se ocupă de nivelare. Nu știm încă în ce sens. Un corp diplomatic. Oriunde dintre voi începeți să lucrați la corpul fizic, la sănătate, se întâmplă ceva bine în acest sens, ori întâlniți niște oameni importanți. Este și ceva legat de o casă aici, pentru aceia dintre voi care aveți provocări, mai ales la nivel juridic, în legătură cu niște imobile sau cu niște tranzacții, sau poate sunteți voi avocați pe zona aceasta care are legătură și cu dreptul civil și cu zona legată de imobiliare. Aveți rezultate bune. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți, oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!